Bună ziua, sunt Adi Mustață. Continuăm prelegerile dedicate managementului cunoașterii cu o temă focusată pe ideologii. În prelungirea prelegerii despre gândirea filozofică, țineți minte că am spus că limitele filozofiilor pot fi cel mai bine sesizate în momentul în care luăm în calcul ce pot ele să facă pentru existența socială a oamenilor prin intermediul ideologiilor, care sunt inspirate, care extrag seva din aceste filozofii. Bun. Și acum să discutăm despre specificul gândirii de tip ideologic. Ideologiile sunt produsul și expresia modului de gândire filozofic. Constituită în prelungirea unei filozofii, ideologia este o interpretare cadru socială care are un puternic caracter normativ. Adică, uitați, așa trebuie să facem, ne spune ideologul. Și aplicativ, deci legat de chestiuni practice, pronunțându-se asupra bunului mers al treburilor publice din perspectiva diverselor interese ale unei anumite clase sociale, ale unei națiuni, ale unui grup social distinct, muncitorii, marele capital, ecologiștii, creștinii și așa mai departe. Deși în mod tradițional fiecare monarh a avut la curte niște consilieri care s-au îndeletnicit cu filozofia, se poate spune că ideologia s-a constituit ca modalitate de procesare de sine stătătoare în momentul în care filozofiile au început să fie utilizate explicit ca sisteme de referință în procesele de gestionare a comunităților umane. Raportul dintre filozofie și ideologie este unul genetic. Filozofia furnizând reperele ontologice, idealurile de atins, în timp ce ideologia își dobândește autonomia prin dezvoltarea unor modalități practice de atingere a acestor idealuri care au fost enunțate de către filozofi. Și ca și problematizare, eu vă propun următoarea chestiune. Identificați câteva dintre premisele filozofice ale unei ideologii consacrate. Liberalismul, comunismul, naționalismul și așa mai departe. Vedeți de la ce filozof vin ele sau de la ce tradiție filozofică, din ce tradiție filozofică au fost preluate. Este foarte important pentru că conștientizând acest fapt, suntem mai pregătiți să criticăm gândirea de tip ideologic pentru că ea merită critica noastră. Ideologia însă nu este doar o filozofie aplicată, ci în decursul timpului și-a dezvoltat și un arsenal propriu, să spunem, un set de modalități de a gândi, modalități de a procesa informația distincte și specifice. Unele ideologii au un puternic caracter simbolic, depinzând mai mult de succesul unor simboluri precum steagurile, imnurile, trupele care defilează pentru a genera solidaritate, decât de argumente verbalizate. E important să fim solidari și așa mai departe, argumentele verbalizate ar fi, să zicem, specifice modului filozofic de gândire. Pe când vedeți că ideologiile și-au câștigat și această autonomie prin împrumutul, prin adoptarea unor metode simbolice de procesare a informației, de comunicare. Și încă o problematizare, reflectați asupra simbolismului din imaginele de mai jos. Care este atitudinea pozitivă, negativă, neutră față de comunism pe care o sugerează fiecare dintre ele? Care credeți că este eficacitatea lor vis-a-vis de opinia publică? Din această perspectivă, credeți că un studiu analitic ar avea același efect asupra maselor? Și acestea sunt imaginile în care îl vedem pe conducătorul chinez Mao ca fiind prezentat ca fiind un continuator al unei tradiții ilustre de gânditori, care începe cu Hegel, continuă cu Marx, Lenin, Stalin. Da? Deci aceasta este o imagine a propagandei chineze în care Mao este continuatorul, vedeți și dumneavoastră, al unor mari personalități în domeniul gândirii sociale. De asemenea,
De partea cealaltă a baricadei, deci în blocul vestic, în Statele Unite, vedeți un afiș de propagandă contra comunismului, în care se întreabă retoric: Is this tomorrow? Acesta să fie oare viitorul Americii? America sub comunism, și vedeți foc, deci tot felul de metafore, armata, maltratând cetățenii și așa mai departe. Deci observați faptul că substanța mesajului este cam la fel, simbolică, da? De oricare parte a baricadei ideologice te-ai situa. De asemenea, din necesitatea de a fi înțeleasă de un număr cât mai mare de oameni care votează, în definitiv, pentru a le obține adeziunea, ideologia simplifică mult substanța filozofică din care ia naștere. Vă dați seama că nu poți să propovăduiești maselor filozofii extrem de subtile, extrem de complicate. Și aceste simplificări sunt reliefate și de mesajul care nu admite nuanțe, de tipul alb-negru, noi-ei, care consacră, propun generalizări pripite, de cele mai multe ori cu o vădită înclinație spre conflict, spre confruntare. Ați observat și din definiția ideologiei că ea este definită prin prisma, sau ea se conturează în sprijinul intereselor unor anumite clase sociale sau națiuni sau oricum unui grup. Deci natura aceasta partizană a ideologiei nu este chiar cea mai bună opțiune pentru dezvoltarea socială durabilă, pentru o dezvoltare armonioasă a societății. În plus, față de simplificarea excesivă și deformatoare a mesajului transmis, ideologia caută să controleze și limbajul utilizat și modurile de gândire ale adepților. Un asemenea mecanism de control se sprijină pe expresii stereotipe, pe limbajul de lemn pe care fiecare ideologie, inclusiv cea capitalistă, îl are. Free markets, da? Deci piețele libere este un slogan pe care îl tot auzim, dar care nu este neapărat cea mai fericită alegere pentru organizarea unei piețe. Și, ca și problematizare, eu vă propun să identificați câteva mostre de limbaj stereotip, de sloganuri specifice ideologiilor comunistă și capitalistă și să analizați diferențe dacă sunt. O altă trăsătură a ideologiei este inclinația acesteia către pseudoștiință. Adoptarea cu sinceritate a reperelor științifice ar duce inevitabil la subminarea ideologiei. Și un sociolog francez, pe numele său Raymond Boudon, a asemănat ideologiile cu un arhipelag care începe prin a fi un continent bine format, dar care, pe măsură ce apar diverse provocări, apar diverse stresuri, să spunem, apar diverse solicitări, parte din acest continent dispare și rămâne așa ca o rețea de insule. Metafora este evidentă. Ideologiile au fost în primă instanță bine conturate, dar pe măsură ce ele sunt puse la treabă, ce sunt aplicate, își dovedesc limitele și treptat părți importante din ele dispar și mai rămân câteva părticele, să spunem, disparate. Mi se pare că metafora aceasta este genială ca și descriere a modului în care utilizăm la momentul acesta cele mai multe ideologii. Se pare că ideologia capitalistă este cea mai rezistentă, cea mai robustă, să spunem, la critici, dar și ea are suficiente limite. Bun, și atunci, pe măsură ce părticele din ideologie sunt falsificate, se încearcă înțelegerea acestora în orizontul științific de gândire. Automat, ideologia nu poate să adopte cu sinceritate gândirea, sau e foarte greu să adopte cu sinceritate gândirea de tip științific, pentru că aceasta o subminează. În schimb, se preferă înglobarea disparată a unor rezultate științifice de actualitate eventual,
Desigur că aplicarea acestora nu este riguroasă, de multe ori însă reperele utilizate susținând scopul ascuns de a justifica o acțiune a cărei rațiune nu este neapărat științifică. Deci de cele mai multe ori ideologia este subordonată știința este subordonată scopului ideologic, ceea ce nu este neapărat în regulă. Și la un moment dat la Schopenhauer cred că am găsit un proverb foarte frumos: cânt melodia celui care îmi dă pâinea. Adică știința ajunge să servească intereselor ideologului, a celui care o finanțează. Desigur că nu toată știința, nu în toate domeniile științifice se întâmplă lucrul acesta. De fapt, ele sunt niște excepții, astfel de situații sunt niște excepții și avem exemple și în această problematizare utilă, în care suntem îndemnați să reflectăm asupra eforturilor științifice ale ideologilor naziști de a demonstra existența rasei ariene superioare și a descendenței poporului german din această rasă. Nu mai conta că nu exista această rasă și eventual ideea de superioritate a unei rase în dauna celelalte nu este neapărat susținută științific, nu mai conta. Importante erau obiectivele ideologice. Posibilitățile aplicative ale ideologiilor pot fi cel mai les nesesizate prin efectuarea unei analize a modului în care statele înțeleg relațiile internaționale. Încă interesele înguste și egoiste sunt motorul principal al acțiunii în planul relațiilor internaționale, de unde inevitabilitatea unor conflicte, a unor crize care se succed și care dramatizează, care subminează buna existență a oamenilor. Reflectați, o altă problematizare, reflectați asupra consecințelor produse de lipsa de reglementare a activității financiare din SUA și a crizei globale declanșate. Iată un exemplu în care o aserțiune ideologică de sorginte filozofică, libertatea de a face comerț, este susținută de pseudoștiință. Presupusa capacitate de autoreglare a pieței, acea mână invizibilă în exprimarea lui Adam Smith, cu consecințe dezastroase pentru categoriile cele mai defavorizate ale populației. Identificați dacă există nuanțări ale tezei în intervenției statului în economie, în doctrinele unor partide de dreapta din țară sau din străinătate. Este practic susținută doctrina aceasta a neintervenționismului absolut în economie de partidele noastre, de la dreapta sau de la stânga eșichierului politic? Aceasta este practic provocarea pe care vă supun atenției prin această problematizare. Dar există și totuși niște semne de optimism sau niște chestiuni niște caracteristici ale gândirii de tip ideologic care ne dau speranță. Și anume, libertatea de expresie care este tolerată, eventual cultivată cu insistență în anumite ideologii, de regulă liberale, în raport cu ideologiile totalitare care suprimează această libertate de expresie. Această libertate de expresie produce o receptivitate mai mare la consecințele perverse pe care ideologiile le creează în spațiu public, ceea ce produce condițiile unei acțiuni gestionare amelioratoare și inevitabil sesizarea utilizării științei ca sistem de referință pentru guvernare. Deci, practic, în ideologiile liberale, având în vedere faptul că oamenii pot vorbi, pot critica, mai devreme sau mai târziu, limitele gândirii, concepții ideologice care stă în spatele unor acțiuni sunt sesizate și atunci societatea poate să-și ia măsuri de redresare. Spre deosebire de dictaturi, de ideologiile totalitare, unde lucrurile nu mai stau așa și, practic, închiderea aceasta față de critică a ideologiilor totalitare blochează evoluția societăților respective pentru decenii, uneori secole.
Aceasta este prezentarea dedicată gândirii de tip ideologic, procesărilor de tip ideologic. Până data viitoare, vă doresc spor la treabă!